În competiția organizată la Galați au fost înscrise echipe de la mai multe facultăți din țară. Cea de pe malul Dunării a venit însă cu o inovație în materie de mezeluri. Salamul fără euri, doar cu ingrediente naturale, fără grăsime și colesterolul foarte scăzut. Este o combinație unică între produs, între carne de vită, carne de porc și proteine din pește. Are conținut scăzut de grăsime, are un 14% conținut de grăsime și datorită faptului că uleiul de porumb nu are colesterol, înseamnă și un produs cu un conținut scăzut de colesterol. Din competiție nu au lipsit produsele lactate. Studenții suceveni au pregătit un cașcaval special, Eco. Produsul meu se numește cașcaval cu gălbiori, migdale și semințe. Este un cașcaval care aduce un aport foarte mare de fibre. Fibrele elimină foarte multe toxine din organismul uman, ajută tranzitul intestinal. Gălbiorii vin cu un aport de seleniu care e un antioxidant natural. Orădenii au venit cu momentul dulce și natural, înghețata cu fructe de pădure și lăptișor de matcă sau croasantul cu propolis. Gustul foarte bun, se poate savura, apă, fructe, minerale și vitamine. Ecotrofelia este prima competiție europeană care încurajează inovația alimentară în rândul studenților. Cei care au câștigat această competiție la Galați vor reprezenta România la Paris în faza finală a competiției.